Salutare și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi ne vom juca Roblox Steal a Brain Rot. Vă mulțumesc atât de mult pentru acei 10 abonați. Și acum că am ajuns la 10 abonați, știți, golul nostru este până la finalul anului 2025 să facem 10 abonați. Vă mulțumesc foarte mult, sunteți cei mai tari. Nu știu ce vreau să zic, Doamne ferește. Așa, și dacă vreți vreun brain rot de la mine din bază, uitați, acesta este. Acum vi le arăt. Ok. La vaca. Și dacă vreți un brain rot de la mine, subscribe. Adică primiți un brain rot gratis dacă sunteți aveți subscribe. Așa că da. Cred că o să stau și o să aștept un brain rot și cred că atunci o să mai filmez. Reindeer tralala. Hai să vedem. Nu. Cred că îi dau să la ăsta. Yes. Reindeer tralala. Nu mai m-am jucat de mult. Steal a Brain Rot. Rainbow. Da. Nu-mi trebuie. Pentru un index nu. Nu merge. Așa, frumos. Cred că o să vind la vaca. Pentru că, nu știu, chiar dacă e secret, doar că e cel mai slab. Și, da. Power Mutation Spawning. O legendară. Hai să vedem ce o să ne pice. Hai să vedem ce ne dă de aici, din acest spin, și ne dă nimic nu ne dă, din păcate. Deci, ia uitați aici. Bombombini guzini și tralalita. Tralalita tralala. Dar cred că este cel mai slab. Da, cred că e cel mai slab. Nu prea e bun. Și cam asta nu e bun. Da, cred că îi dau să... Uitați aici, deci am pus la Fuse Brain Rots, am pus Alessio, Rhino Tostarini, Chihuahua Tocanini și Tralalita Tralala. Hai să-i dăm... Am dat. Doamne ajută. Cu mult noroc. Vă mai amintesc încă o dată, dacă vreți vreun brain rot de la mine din bază, deci cel mai bun este acesta. Guerrero Digitale. Tastatura asta. Bun. Și al doilea, cred că este acesta de 3000. După este, cred că acesta. Și nu. Deci, e ăsta, după
ăsta. După, cred că ăsta. Restul sunt în Field Machine și nu se pun. După ăsta și ăsta. Ăsta îl țin pentru Rebirth. Uitați, am nevoie de Bombardiero Crocodilo. Sunt cam la început cu Rebirth-ul, dar nu. Aș vrea să dau giveaway. Aș vrea să fac oare un giveaway. Nu știu, dacă cred că o să fac un giveaway când o să iau brain rot de aici, de la mașinărie. Hai că atunci cred că o să zic câte like-uri sau nu știu, la cât subscriberi. O balerina cappuccina. Dar totuși ăla e mai bun. În fine. Și cred că la 20 de subscriberi o să fac un giveaway. Și la acel short, dacă o să fac, nu știu, 50 de like-uri, 50, cred că ar fi bine. Deci 20 de subscriberi, 50 de like-uri la acel short care o să îl postez peste 25 de minute din acest moment, de la ora 6:21. Peste 25 de minute va trebui să postez un short sau 25 sau mai mult, nu știu dacă o să fie chiar fix. Și da, aproape fac 1 trilion. Ia, momentul special. Și tobele 1 trilion! Yay! Bumți. Bun. Și la acel giveaway, acea persoană care o să fie norocoasă, foarte norocoasă, o să îi dau, o să zic un număr la alegere de la, nu știu, ca să nu știe acea persoană ce să aleagă, adică să zicem că cel mai bun e la 2. Și el știe că e 2 și zice 2 și el ia 2. Eu aș vrea să fie fair, corect și da, cred că o să număr și cred că știu de unde să înceapă numărătoarea. Știu și o să zic între 1 și numărul respectiv, X, între 1 și X. Și, nu știu, să zicem X. Ultimul brain rot va fi, adică pe care l-a ales. Ia, cer, Sahur, uite-l pe Miau, nu știu, pe ăștia doi. Frigo Camelo. Deci când eram pe la început, dacă îl vedeam, săream în sus de fericire. Dar acum nu mai sar deloc. Bun. Aici e ketchup și muștar, tralalelo, tralala. Aici e Los Combinations. Asta e La Vaca Saturnita. Asta e... Stai. Ăla nu știu ce brain rot e. Ăsta nu știu. Cu Baby Hotspot nu știu. E Last Hotspot, cred. Last Hotspot.
Cred că și ăsta de sub mine de aici e Los Combinations. Și da. Cam atât cu acest episod, ne vedem pe data viitoare și nu uitați de giveaway. 20 de subscribers, 50 de like-uri la short-ul care o să-l postez peste 22 de minute din acest moment, de la 6 și 25. Deci fiți atenți, puteți să câștigați un brainrot pe gratis. Chiar și cel care o să fie de aici, de la aparatul ăsta. Ați înțeles? Deci, nu uitați, fiți pe fază. Cam atât cu acest episod, ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!